Ștefan, rar te vedem la avantpremiera unui film. Spune-mi ce te-a determinat să vin această seară aici. Creatura de acolo, unde este? Cristina Iacob. Este cea mai mișto femeie din lume și sunt foarte, foarte mândru că m-a invitat la această avantpremieră și abia aștept să văd un film făcut în România cu americani, cu limba engleză, mai învățăm și noi un pic. How do you do? Fine, thank you. Yes, I love you. Pe tine te-a tentat vreodată să faci pasul ăsta spre actorie, nu știu, așa ca invitat special la într-o producție? Nu mi s-a oferit această șansă, că am văzut de foarte multe ori să iau măcar un scaun în direct în cap ceva, să rup o ușă, să particip, nu știu, la scena aceea sărutului, să o repet de foarte multe ori. Nu mi s-a propus, dar... Poate pune o vorbă bună prietena Alexandra. Sunt cu ochii pe ea ca pe ceapă, să nu degere pe acolo. Da, să pună o vorbă bună. Na, ce să pună? Nu mai pune vorbe bune acum. Cum o să fie vorbe? Ia spune, ați venit împreună la această avantpremieră. Chiar de braț am venit. Culmea, cu aceeași mașină am pus-o să plătească jumătate din benzină, că nu e, vremurile sunt dificile în perioada asta și e mai ieftin așa. Cu mașina mea, pentru că a trebuit să fac niște bani, că nu e... Na, a plătit servicii, premium. Mai ales că vine rar în România, nu trebuie să profit. Asta, dacă tot a venit, am zis să-i ofer tradiționala întâmpinare românească, luată de la aeroport și, na, pentru 150 de lei drumul, acum, sincer, prego. Acum, la modul serios, voi veniți de la aeroport, adică a venit... Nu, ea nu știu de unde a venit, eu am venit... Am recuperat-o de undeva, de pe drum, că ea călătorește foarte mult. De cât timp sunteți voi amici? Amici? Din 98, dar dacă spun asta iar o să mă înjure pentru că o să creadă că e bătrână. Din 98, da. Din 98 tot încerc să o conving să iasă cu mine la o cafea și n-a vrut să iasă până acum niciodată. Dar poate reușesc. Voi ați fost colegi la școală? Nu, Doamne Sfinte, dacă făcea școala mea era clar că n-ajungea la Hollywood sau la... Da, în ce context la vieții. Am fost în TVR foarte mulți ani și... Acolo ne-am împrietenit și am rămas așa, agățați unul de celălalt ca doi prieteni și ne suportăm. Cred că ăsta e singurul motiv pentru care mai iese odată la 2 ani să mai facă așa cât o știre. Mă suportă. E una în puținele. În general, e mai trainică prietenia dintre un bărbat și o femeie sau dintre un bărbat și un bărbat? Am prieteni din copilărie. Am vreo, nu știu, 20 cu care mă tot duc peste tot. Dar prieteniile sunt trainice dacă sunt adevărate. Dacă nu sunt adevărate, nu sunt trainice. Nici măcar căsătoriile. Copiilor. Vine dragobetele, vin toate acum una după alta. Mamă, câți bani o să cheltuie ăștia nebunii cu inimioare, cu toate cele. Da. Tu unde le petreci? Departe de casă sau în casă, încă nu m-am hotărât, cu fetița mea, pentru că are vacanță și o să mergem să ne bulgărim dacă o să fie zăpadă, dacă nu o să ne nămolim cu noroi. Cu Natalia. Spune-mi, de-a lungul timpului ați-a cerut vreodată, nu știu, o surioară sau un frățior? Sau n-a vrut să-l împartă pe tata cu nimeni? Ce fată vrea să-și împartă tatăl pe bune acum? Nu, n-are. E un copil de 8 ani, ce păreri să aibă ea momentan. Are părerile ei de 8 ani și sunt foarte, foarte mișto pentru că are o minte zglobie. Dar nu-și punea. Ea cu jucăriile, cu jocurile, cu cărțile. Cu... A fost până acum vreo situație care ea a reușit să te pună în dificultate și cum a ieșit? Mă pune în dificultate în fiecare zi când este cu mine. Deci, și ies că sunt foarte inteligent. Și ies. Mersi frumos și baftă! Uf.